Am reușit și eu să plec de acasă, evident că sunt în întârziere și blocată în trafic. E bine, nu? Și am ajuns! În final am ajuns! Bună! Wow, ce frumos e aici! Bună! Faceți cunoștință cu Mădălina, ea o să-mi facă părul astăzi. Este unul din stiliștii de la Advanced Technique, de la Avon. Și să vedem ce facem. Mădălina, zi-ne ce produse ai folosit înainte de styling. Deci protecție termică și bucle zăpăcite. Mulțumesc, Mădălina! Cea mai tare perie de păr, asta e. Dacă vedeți. Și Shine Boost. Și aha, Dry Shampoo. Thanks, Avon. Gata. Am plecat. Vă place? Mie îmi place la nebunie.